Madeira e insula unde îți bei sucul din fructe pe care nu știi cum să le pronunți. În următoarele minute îți arăt ce să mănânci și ce fructe să cauți, ca să nu pleci cu regretul clasic că am fost acolo și n-am încercat fix ce trebuia. Dar înainte să mâncăm, în câteva secunde un context ca să înțelegi de ce aici fructele au personalitate. Insulă vulcanică aflată în largul coastelor Africii, Madeira nu este doar insula primăverii eterne, e și insula unde mănânci pește cu banană fără să clipești și îți dai seama că are sens. Cu mult timp înainte să devină paradis turistic, Madeira era o piesă importantă pe harta Atlanticului. În secolul al XV-lea, portughezii au descoperit-o și au colonizat-o, iar insula a devenit rapid o grădină strategică. Mai întâi pentru zahăr, comoara epocii, apoi viță de vie, banane și tot felul de fructe crescute în clima ei blândă, pe un sol vulcanic. Iar asta se simte și astăzi. Madeira nu e doar spectaculoasă la vedere, e un loc care se povestește prin gust, simplu, intens, din pământ, foc și ocean. Bun, și acum să începem cu preparatele cu care mergi la sigur. Bolo do caco este o pâine tradițională madeireză, rotundă, ușor turtită, coaptă pe o placă de piatră fierbinte numită caco. Aluatul este simplu, dar are un mic secret, cartoful dulce, care îi dă o textură moale și un gust ușor dulceag. În Funchal, capitala insulei, Bolo do Caco devine street food-ul legendar. Mulți spun că cea mai faimoasă oprire pentru asta este la Casa do Bolo do Caco, lângă Mercado dos Lavradores, unde pâinea se face pe loc, cărnița este extrem de gustoasă, iar coada de oameni spune totul. O mușcătură și înțelegi de ce localnicii nu se satură niciodată, pentru că este gustul Madeirei, cald, prietenos și memorabil. Espetada este preparatul emblematic al insulei. Bucăți mari de vită, sărate simplu, cu sare grunjoasă și puțin usturoi, înșirate pe bețe de laur. Lemnul de laur pe jar eliberează un parfum subtil care intră în carne. Frigăruile se gătesc deasupra focului deschis, iar grăsimea care picură în jar ridică un fum aromat care face așteptarea aproape chinuitoare. Când este gata, carnea e suculentă, rumenită în exterior și incredibil de fragedă. Unde s-o guști cu adevărat? La Taglio da Santo. Aici, espetada nu este doar mâncare, este spectacol. Frigărui lungi, aduse pe masă și agățate în suporturi metalice, atârnând deasupra farfuriei. Bucățile de carne se taie direct de pe sabie, fierbinți și suculente. Tradițional se mănâncă cu celebrul miglio frito, cuburi crocante de mămăligă prăjită. Acum că am bifat preparatele sigure, intrăm pe partea interesantă, combinațiile ciudate. Dar dacă pleci fără ele, ai rătat exact semnătura insulei. Pește spadă cu banane. În Madeira, oceanul dictează meniul zilei. Pește spadă negru, pescuit local, din ape adânci, ajunge în farfurie incredibil de proaspăt. Fileul delicat se prăjește ușor, apoi este servit cu banane dulci caramelizate, o combinație care pare neașteptată, dar spune perfect povestea insulei. Mare, tropice, toate pe aceeași farfurie. Un gust simplu și autentic, 100% madeirez. Pașteiți de banana. În Madeira, banana nu este doar un fruct, este ingredient de bază, iar pașteiți de banana sunt dovada, plăcinte aurii cu aluat parfumat de banană și umpluturi cremoase. O mușcătură și înțelegi de ce deserturile insulei au gust tropical chiar și când sunt europene. Și că tot veni vorba de fructe, în Madeira clima subtropicală transformă insula într-o grădină exotică.
Piețele sunt pline de culori, banane mici și dulci, maracuia în zeci de varietăți, mango, papaya și fructe pe care mulți le văd prima dată. Și pentru noi multe dintre acestea au fost o noutate și îi mulțumim Dianei pentru degustare și pentru povestea din jurul lor. Și apropo, pe Diana o veți găsi la cel mai frumos stand de fructe exotice în Mercado dos Lavradores, la parter, în Funchal. Din multitudinea de fructe exotice de aici, am ales să vă vorbesc despre două și am să vă spun și de ce. Anona este unul dintre cele mai iubite fructe tropicale din Madeira. La exterior discretă, dar în interior cremoasă, dulce și parfumată, cu un gust între vanilie, banană și căpșuni. Este apreciată nu doar pentru aromă, ci și pentru că e bogată în vitamine, antioxidanți și energie naturală și se consideră că este bună în lupta împotriva cancerului. Fructul de Monstera deliciosa. Foarte mulți îi spun filodendron unei plante care este de fapt Monstera deliciosa. Și aceasta este planta care produce acest fruct controversat și pe care mulți dintre noi au avut-o în sufragerie. Atenție că nu toate varietățile produc fructe comestibile și chiar cel comestibil, când nu este copt, este toxic sau iritant din cauza conținutului de oxalat de calciu. Și cum știi că e bine copt? Aștept să se desprindă natural solzii și mănânci doar partea expusă. Va avea o textură cremoasă și de obicei este descris ca un mix între banană și ananas, uneori cu note de mango sau vanilie. Și ca să fii sigur că mănânci ce trebuie, ar fi bine să-l cumperi din piață. Fructul acesta arată ca un știulete și se mănâncă exact ca un știulete, doar că boabele, când sunt coapte, se eliberează singure. Nu puteam încheia clipul despre gastronomia insulei Madeira fără a pomeni băutura tradițională, poncha. Rom produs local, miere de albine și suc proaspăt de portocale, amestecat energic cu bastonul tradițional din lemn. Gustul? Dulce, acrișor și surprinzător de puternic. Două înghițituri și deja simți spiritul Madeirei. Cald, vibrant și puțin sălbatic. Fără a avea pretenția că v-am arătat tot ce înseamnă gastronomie în Madeira, aceasta a fost lista noastră de lucruri de încercat când vizitați prima dată această insulă minunată. Mâncăruri care merg la sigur plus surprize care chiar merită. Dacă ți-a fost util, dă-ne un like, apasă subscribe și pornește clopoțelul. Urmează și alte episoade cu peisaje și arome care să-ți inspire următoarea vacanță. Mersi!